Ne pregătim riguros pentru preluarea președinției strategiei Uniunii Europene pentru regiunea Dunării, SUERD, începând din luna noiembrie a acestui an. După cum știm, acest mandat coincide cu o altă etapă de interes pentru România în parcursul său european, preluarea președinției Consiliului Uniunii Europene. Sunt două ocazii importante pentru imaginea țării noastre în plan extern. Aprobăm astăzi conceptul președinției României a strategiei Uniunii Europene pentru regiunea Dunării și calendarul care conține 55 de reuniuni și evenimente tematice. Acțiunile se vor desfășura sub motoul Întărim coeziunea pentru o prosperitate comună în regiunea Dunării. Obiectivul nostru principal va fi de a promova relansarea strategiei pe mai multe tematici prioritare și direcții de acțiune, între care aș vrea să amintesc îmbunătățirea conectivității și mobilității în regiunea Dunării, revigorarea SUERD cu implicarea tuturor statelor din regiunea Dunării și, bineînțeles, a Comisiei Europene, schimburi de experiență și bune practici, atât în domeniul legislativ, cât și al afacerilor.